fan distracție. Sunt fan horoscop. Sunt fan rock. Sunt fan mișcare. Fan voie bună. Sunt fan gramatică. Sunt fan Antena 1. Sunt fan Brașov. Acum Brașov e fan matinal. De luni până vineri, de la 7 la 8, la Antena 1 Brașov. Și am revenit în direct, iar colega mea are o treabă foarte, foarte serioasă. Trebuie să-l prezinte pe următorul nostru invitat. Îl avem alături de noi pe Pipino de România. Eu am zis Pepino. Pepino. De ce Pipino și nu pe... Da, ce vine numele tău? Bună dimineața tuturor, bună dimineața brașovenilor. Mulțumesc pentru invitație. Numele bine se asociază cu un dansator din afară, care și el e Pipino de Novo, care... Pe asta nu e plagiat? Nu, că se poartă acum mai nou. Și de unde? Stai că nu înțeleg. Ce se poartă? Deci se poartă, de exemplu, cum e Beyoncé de România, dau un exemplu. Așa, tot colegii voștri de la Intact mi-au găsit și acel nume. Am înțeles. Cu respectivul dansator. Deci tu nu ai avut un nume de scenă, l-ai primit, ai fost botezat. Am fost botezat la colegii voștri. Dar cine te-a botezat mai exact din grupul Intact? Neața cu Răzvan și Dani. Neața cu Răzvan și Dani. Pe această care îi salut. Îi salutăm și noi, imediat intră și în direct, o să avem și noi imagini, pentru că tu ai participat la 2 emisiuni, te cunoaște o țară întreagă. Da. Din cauza asta și spui de România. Da, Pipino de România. Că altfel te fi de Brașov. Da. Am înțeles. Bună. Hai să vedem un pic, te rog frumos, să ne spui ce faci tu mai exact. Pentru că cei de acasă o să se întrebe. Poate nu te-au văzut la Neața și Răzvan și Dani. Și te văd aici la Fan Matinal. Invitația voastră la Fan Matinal, mare drag ca și brașovenii să știe cine. Noi te-am văzut la Neața cu Răzvan și Dani și am zis să te chemăm să te vadă tot brașoveanul. Și în acest sens aș vrea să te întreb, după cum vedem în imagini, tu dansezi. Da. Ai făcut cursuri profesionale sau de unde? Îmi place de mic, mi-a plăcut să dansez, dar de păcate nu s-a găsit un coregraf care să mă poate îndruma pe pașii de dans. Adică nu ai făcut niște cursuri realizate? Nu am făcut, din păcate, nu. Și îmi doresc foarte mult, îmi place să dansez, dar din păcate n-am găsit acel coregraf care să mă îndrume spre... Dar ne făcând cursuri... Asta din mers. Ne făcând parte dintr-o trupă, cum ai ajuns la Răzvan și Dani? Păi... Trebuie să fie o poveste în spate. Păi este, exact. Îmi place foarte mult să dansez și asta spune totul. Păi și cum te-ai întâlnit cu ei? Cum te-a văzut echipa de producție să te cheme la București? Păi de la Predeator și a fost filmarea, de la alte emisiuni, tot de la Intact, la Mihai Morar. La Mihai Morar, adică Răida Bun. Da, Răida Bun. Ok. După care au luat și colegii la... Dar Morar cum te-a văzut? L-am rugat ca pur și simplu ca dacă pot să fac și un program. Și a fost deschis? A fost deschis, le mulțumim, chiar țin să-i mulțumesc din tot felul el, chiar el m-a... El ți-a făcut debutul în această carieră. Exact. Am înțeles. Dar cine îți face coreografia? Ai spus că nu lucrezi cu un coreograf, dar tu totuși ai niște mișcări scenice. Dar mai trebuie lucrat, adică și ținutele în sine și toate astea. Pui accent mult pe ținute. Pe ținute, da. Eu mă tot uit și mă întreb de unde ai găsit această șapcă. Greu de găsesc. Greu, dar și când găsesc, chiar foarte mulțumesc. Sunt de impact. De impact, exact. Am înțeles, colega, tu nu poți mult să dansez și... Nu porți astfel de ținute? Și vreau să fac toată lumea această pasiune mea. Ești mai pe clasic. Mai de birou, așa, nu pot să merg la birou cu o șapcă de asta, așa. Am înțeles. Hai să ne întrebăm pe invitatul nostru. Acum, ai participat la emisiunea La Moral, ai participat la Neața cu Răzvan și Dani de 2 ori, ai participat acum la noi, la Fan Matinal. Unde te vezi în câțiva ani? Unde îți doresc să ajungi cu dansul? Eu vreau să dansez și să împart cu toți telespectatorii, fanii mei, susținătorii mei care mă încurajează să merg pe drumul acesta. Ai și o pagină de socializare? Da, mă puteți găsi pe pagina oficială Pipino de România. Acolo unde pot. Cu mare drag aștept invitații de a da onora, de a dansa la cluburi. Nu știu, ai avut până acum propuneri să înveți și pe altcineva? Da, deocamdată trebuie să învăț eu ca să... și pe viitor, cu mare drag. Dacă pot să ajut, cu mare drag.
De când ai acest vis mai exact? Spune că de mic, dar ți-amintești când te-ai gândit prima dată ce frumos ar fi să, nu știu, să fiu pe o scenă sau să fiu un trup? Da, mi-a plăcut de mult. Nu, mi-a plăcut de mult să fiu pe scenă, să dansez, să schimb diferite ținute. Chiar îmi place foarte mult. Îți place lumea asta? Da, îmi place. Eu de meserie